În acest clip voi prezenta un material informativ redactat de domnul dr. Kenyeres Attila Zoltán, lector universitar, fost jurnalist specializat pe politică și viața publică, cercetător în domeniul manipulării prin mass media și în domeniul știrilor false. De ce sunt periculoase știrile false, zvonurile și înșelătoriile online? În ziua de azi, rețelele sociale și diferitele platforme de comunicare online reprezintă un mediu propice pentru răspândirea rapidă a știrilor false. Identificarea știrilor false, a zvonurilor și a înșelătoriilor aparent inofensive este importantă deoarece așa învățăm să le identificăm și pe cele care pot avea consecințe reale. Identificarea știrilor false, a zvonurilor și a înșelătoriilor aparent inofensive este importantă deoarece așa învățăm să le identificăm și pe cele care pot avea consecințe reale, pentru care voi oferi câteva exemple. Într-un stat din Mexico au fost răspândite zvonuri pe WhatsApp referitor la niște persoane despre care se zicea că răpesc copii. Oamenii le-au crezut, iar 2 persoane au fost arse de vii de mulțimea furioasă adunată, fără ca cineva să investigheze zvonurile. Ulterior s-a dovedit că cele 2 persoane omorâte au fost nevinovate. O situație similară s-a produs și în India, tot pe baza zvonurilor răspândite pe WhatsApp. Dubița albă sau neagră, depinde de țara despre care vorbim, cu care se răpesc copii, este o legendă urbană regăsită în numeroase țări. În Ungaria se vorbește despre dubița neagră, de exemplu, iar în România și în alte țări este vorba de dubița albă. Potrivit unei știri bazate pe acest zvon, romi cu cetățenie română și bulgară ar fi răpit copii din Franța pentru prostituție și trafic de organe cu o dubiță albă. După răspândirea acestei știri, comunitatea de romi din Franța a fost ținta a numeroase atacuri, fiind nevoie de intervenția poliției și a statului. Această știre falsă, potrivit căreia Vladimir Putin și Donald Trump s-ar fi întâlnit în Ungaria pentru a reîmpărți sferele de influență, a fost răspândită pe internet cu scopul de a alimenta tensiunile dintre anumite naționalități. Potrivit acestei știri, Leonardo DiCaprio ar fi donat 10 milioane de dolari forțelor armate ucrainene. Această știre a fost preluată de diverse publicații mari, iar informația a fost distribuită de zeci de mii de persoane pe rețelele de socializare. Bineînțeles, în realitate, DiCaprio nu a făcut această donație pentru că ar fi avut anumite legături cu Ucraina. Probabil mulți dintre noi au primit mesaje de acest gen. Ați primit un pachet, faceți click aici pentru a-l urmări. Făcând click pe acel link, sunt solicitate detaliile cardului bancar, care sunt apoi utilizate abuziv de către cei care săvârșesc această înșelătorie. Bineînțeles, puteți primi mesaje autentice privind livrarea unui pachet, dar trebuie să fim atenți la anumite semne suspecte. De exemplu, în această imagine putem vedea că numărul de telefon este necunoscut, diacriticile lipsesc, sunt greșeli în formulare, urmați-l, nu urmăriți-l, iar linkul este suspect. Aici avem un exemplu de zvon care a avut consecințe reale. Cozi uriașe de mașini s-au format la benzinăriile din mai multe județe, după ce a început să se răspândească pe rețelele sociale un zvon, potrivit căruia prețul carburanților va crește semnificativ în zilele următoare. Oamenii au crezut acest zvon, fără să își pună prea multe întrebări, și au luat cu asalt benzinăriile. În exemplele prezentate am putut observa câteva semne distincte, pe baza cărora se poate determina dacă o știre este falsă. De exemplu, dacă știrea provoacă emoții, dacă este prea frumos ca să fie adevărat sau este extrem de revoltător, dacă știrea are un ton catastrofal, dacă încearcă să ne sperie, să ne înspăimânte, sau dacă sursa nu este cunoscută sau indicată în știrea respectivă.
sau dacă știrea nu este raportată de surse de încredere sau de surse oficiale, este indicat să fim mereu rezervați și să căutăm mai multe informații. Semnele pe baza cărora putem identifica știrile false și înșelătoriile pot fi împărțite în câteva categorii, printre altele în funcție de intenția știrii, de platforma pe care sunt publicate știrile sau de sursa și chiar aspectul acestora. Prima categorie vizează provocarea anumitor emoții. De exemplu, dacă știrea, mesajul comunicat, sunt prea scandaloase sau înspăimântătoare. În prima imagine putem vedea un e-mail care induce teamă destinatarului, avertizându-l că are restanțe de plată. Acesta este cuprins de emoții, neobservând semnele înșelătoriei și efectuează plata în contul indicat. În a doua imagine suntem avertizați că va fi o pană de curent la nivel european. Creează o atmosferă că va veni sfârșitul lumii. Mulți oameni au crezut această știre fără ezitare. Cuvintele catastrofal, avertisment sunt evidențiate în titluri. Un alt semn al știrilor false sunt titlurile prea lungi, în unele cazuri lipsesc diacriticile, iar titlul poate avea un caracter personal și poate să conțină sfaturi. Ce să cumpărați pentru acasă, plănuiți-vă să petreceți acasă 2 săptămâni de concediu. În acest exemplu vedem un e-mail de escrocherie scris în numele Agenției Fiscale Române. În acest caz, atașamentul este virusul. Ridică suspiciuni formula de salut și semnătura neobișnuite. Ambele sunt inexacte, dar este suficient pentru a speria cititorul și pentru a crede pe cuvânt, fără să stea pe gânduri. Putem observa și aici lipsa diacriticilor pe alocuri, formularea care sună neromână și greșelile din formula de adresare. Aceasta este o știre falsă care intră în categoria prea frumos pentru a fi adevărat. În atmosfera entuziasmului de la acea vreme, când Naționala Croației a ajuns în finala campionatului spre surprinderea tuturor, oamenii, influențați de emoțiile lor, au ajuns să creadă că fotbaliștii croați sunt oameni atât de buni încât chiar și-au donat toți banii copiilor aflați în nevoie. Emoțiile blochează gândirea critică. Presa de încredere din România a preluat și ea vestea fără a da dovadă de gândire critică. Așadar, să tratăm întotdeauna știrile similare cu anumite rezerve. S-ar putea să fie adevărate, dar mai întâi este indicat să le investigați mai în detaliu. Dacă știrea este extrem de sfâșietoare, emoționantă, cerșind ajutor, poate fi vorba de o știre falsă. Dacă ni se cere să distribuim știrea, în exemplu prezentat, donațiile făcute pentru copilul bolnav depind de numărul de distribuiri. Presa de încredere nu cere distribuirea știrilor. Acest lucru este caracteristic știrilor false. Aceste pagini de fani ai unui magazin cunoscut reprezintă un nou trend pentru înșelătoriile pe internet. Acestea preiau aspectul și elementele vizuale ale unui magazin cunoscut, deși nu au nicio legătură cu acesta. De exemplu, pagina de fani ai magazinului Carrefour. Cât de realist este ca magazinul Carrefour să ofere cadouri doar așa tuturor celor care doar tastează cuvântul done. Postările paginilor de acest tip conțin greșeli de ortografie, formularea este neromână pe alocuri, conține text în engleză, nu așa arată un anunț oficial. Titlul conține erori factuale. Carrefour nu avea 65 de ani când a fost publicat acest anunț, ceea ce este un alt detaliu care vă poate ajuta să determinați dacă știrea este falsă. A doua imagine se încadrează în categoria prea frumos pentru a fi adevărat. Dedeman este un magazin de articole de grădinărit și bricolaj. Nu are nimic de a face cu telefoanele mobile, dar oferă telefoane iPhone ca premii. În plus, să fie atât de ușor să obțineți un iPhone. Un alt aspect, pe baza căruia putem identifica știrile false, este platforma pe care este publicată sau distribuită știrea.
Nu auzim prea des nici despre PDSR News, nici despre Spy News. Nu întâmplător, deoarece acestea sunt site-uri de știri false. Este indicat să fim întotdeauna puțin suspicioși dacă știrile nu sunt publicate de o redacție cunoscută, de încredere și cu un trecut îndelungat. Majoritatea site-urilor de știri false nu se termină cu .ro, ci cu .net, .eu, .com, .me, etc. Motivul este că regulile privind crearea site-urilor care se termină în ro sunt mai stricte, trebuie furnizate mai multe informații, rulează de pe servere române, prin urmare pot fi verificate și monitorizate mai ușor de autoritățile române. În cazul site-urilor cu alte terminații, regulile sunt mai relaxate. Site-urile pot fi operate de la tot felul de adrese din alte țări, de pe servere greu de investigat, de aceea este mai dificil pentru autorități să afle cine este în spatele lor. Deși nu este mereu așa, sunt mai multe șanse ca paginile web care se termină în .ro să fie mai de încredere. În prima imagine vedem o pagină de Facebook care pare a fi pagina oficială de Facebook a magazinului EMAG cu elementele sale vizuale, dar nu este așa. A doua imagine seamănă foarte mult cu site-ul oficial al OLX.ro, dar adresa acestuia nu este adresa oficială. Acestea sunt folosite preponderent pentru înșelătorii, pentru furtul datelor cardurilor bancare, de exemplu. Trebuie să fim foarte atenți dacă linkul știrii seamănă cu o denumire cunoscută, dar terminația este neobișnuită. Secțiunea de impresum a platformelor de știri conține adresa fizică, numărul de telefon, datele de contact online, numele, funcția, datele de contact ale angajaților, în multe cazuri chiar și fotografiile acestora. Dacă nu există o secțiune de impresum sau un element de meniu contact sau despre noi cu informații detaliate, trebuie să fim imediat suspicioși, deoarece pare că autorii doresc să-și ascundă identitatea dintr-un anumit motiv. Pe paginile web din imagini nu există un impresum real sau date de contact reale. Așa arată secțiunea de impresum a unei redacții de încredere. Putem vedea adresa fizică, datele de contact și funcția angajaților, chiar și fotografiile acestora. Un alt semn care indică că platforma respectivă poate distribui știri false îl reprezintă persoanele sau organizațiile care o urmăresc pe rețelele sociale. În exemplele ilustrate, putem vedea că unele platforme au urmăritori puțini sau chiar deloc, sau că printre aceștia se numără alte pagini suspecte. Următoarea categorie vizează sursa știrii sau a informației. În cazul acestor mesaje, nu se poate ști exact cine este expeditorul sau de ce a fost trimis mesajul respectiv. Numele nostru este tras la sorț, deși nu am făcut cumpărături în magazinul respectiv, de exemplu. Pare că aceste mesaje sunt primite din senin, de la surse neidentificate, iar acest lucru este întotdeauna suspect. Dacă ai câștigat prin tragere la sorți din senin, pe Instagram, prin e-mail, prin SMS. De exemplu, în prima imagine suntem informați că am câștigat doar comentând sub o postare. În a doua imagine, suntem notificați prin SMS că am câștigat din senin ceva. În a treia imagine, vedem un text care este plin de greșeli de ortografie și pare tradus cu un software. Toate acestea intră în categoria prea frumos pentru a fi adevărat. Google cu siguranță nu acordă sprijin financiar UE COVID, anunțat printr-un text în limba română, scris greșit. Mai mult, nici nu există Google UE, ceea ce se poate afla cu o simplă căutare pe Google. Valoarea premiului este scrisă doar cu litere, cu majuscule pe deasupra. Și de ce ne-ar scrie nouă personal directorul CEO al Google, Sundar Pichai?
Toate aceste semne indică că aceste mesaje sunt înșelătorii. Activități, mesaje, postări neobișnuite de la cunoștințe. Să descriem o altă situație. De la o cunoștință care nu ne scrie niciodată de altfel, primim un mesaj din senin că este cineva care seamănă cu noi sau ne întreabă dacă suntem noi în acest videoclip, trimițându-ne un link. Este suspect când o cunoștință începe să posteze sfaturi despre investiții în Bitcoin dacă nu s-a ocupat niciodată de astfel de investiții, sau dacă distribuie o postare etichetându-i pe mulți alții și chiar comentează sub postare, comentariul fiind generat de fapt de virus în numele profilului său. Alte semne ale știrilor false sunt referințele vagi la persoane de seamă, autorități, fără specificații verificabile. Într-unul dintre articole se face referire la NASA, dar această referință nu este susținută cu linkuri reale sau surse credibile. Menționarea numelui NASA lasă impresia că articolul poate fi luat în serios. Celălalt exemplu, când un cercetător american avertizează despre ceva, este prea general. Dacă citim că un medic italian sau un medic german, etc., dă sfaturi și avertismente, să fim întotdeauna atenți. Dar trebuie să fim reticenți chiar și atunci când este efectiv numită o persoană anume, pentru că se poate întâmpla ca un cercetător exclus din comunitatea științifică să spună lucruri absurde. Așa că fiți foarte atenți la orice referințe similare, vagi, la oameni de știință, singuri împotriva tuturor, care au descoperit ceva senzațional, care se opun consensului științific. Faptul că o știre este falsă poate fi indicat și de elementele vizuale și conținutul său. De exemplu, dacă formatarea este neobișnuită, sunt folosite litere mici, majuscule, semne de punctuație utilizate aleatoriu sau dacă titlul este prea lung. În ambele exemple, este clar cât de aleatoriu sunt folosite literele mici, majusculele și semnele de punctuație. Un jurnalist profesionist nu ar da niciodată un titlu atât de lung, de 5-6 rânduri. Dacă vedem greșeli de ortografie, diacritice incorrecte, formulare incorrectă. În prima imagine, textul este evident tradus cu un software, suma este scrisă doar cu litere, cu majuscule pe deasupra. Articolul din a doua imagine folosește diacriticile aleatoriu. Toate acestea sunt semne ale știrilor false. Un alt semn recurent al știrilor false este faptul că acestea cer să fie distribuite. Jurnaliștii profesioniști nu cer niciodată distribuiri, nici măcar pentru persoanele dispărute. Ca regulă generală, fiți suspicioși dacă vedeți o postare care cere să fie distribuită sau dacă cere like-uri sau reacții similare. Senzaționalismul este tipic știrilor false, presa de încredere mizând mai mult pe obiectivitate în formularea și conținutul știrilor. Dacă imaginea este suspect de senzațională sau scandaloasă, poate fi vorba despre o știre falsă. De exemplu, în imaginea din partea stângă se susține că o mulțime de mașini electrice care nu pot fi utilizate sunt depozitate în Paris pentru că este prea scump să fie înlocuite bateriile, sprijinind această afirmație cu dovezi foto. În dreapta este fotografia originală, care a fost făcută în China și nu are nicio legătură cu bateriile scumpe. Motorul de căutare Google Lens ne ajută în acest caz să găsim fotografia originală. Este mereu indicat să încercăm să găsim imaginea originală dacă știrea pare prea senzațională. Un alt exemplu de senzaționalism. Imaginea falsă din stânga s-a răspândit pe rețelele de socializare internaționale, indicând că poliția din Ungaria
ține imigranții musulmani departe de graniță cu ajutorul unor purceluși. Porcul este un animal necurat pentru musulmani, de aceea îl evită. Iar în imaginea din dreapta putem vedea fotografia originală care a fost făcută în Filipine după un taifun. Fotografiile false pot fi identificate cu ajutorul unei căutări de imagini. Fiecare știre este super senzațională, dar din anumite motive nu poți citi despre ele în surse de încredere și oficiale. Acest lucru dă de bănuit imediat. În exemplul cu piramidele, dacă ar fi nins cu adevărat, atunci toată presa internațională ar fi deja plină cu această știre, ar raporta și CNN, și BBC și toți ceilalți. În imaginea din dreapta putem vedea un profil de Facebook al unei persoane necunoscute, care a postat despre un beneficiu oferit de banca BCR. Dacă banca BCR chiar ar avea o astfel de ofertă, se putea citi pe site-ul oficial al acesteia. Atunci când o postare, un articol sau un mesaj promite să dezvăluie lucruri privilegiate, confidențiale, secrete, trebuie să bănuim întotdeauna că avem de-a face cu o înșelătorie. Acest lucru nu este caracteristic jurnalismului profesional. Legat de știrile și mesajele răspândite pe TikTok, trebuie să fim foarte atenți cu videoclipurile și provocările care se răspândesc pe această platformă, deoarece în multe cazuri pot provoca pagube, răni și accidente. Înainte ca cineva să încerce acasă orice proces chimic sau fizic periculos, adresați-vă unui specialist. Într-adevăr, există o mulțime de videoclipuri utile, multe trucuri lifehack inofensive pe TikTok și platforme similare, dar unele dintre ele pot fi periculoase. Există mulți consilieri și profesioniști autoproclamați, de aceea trebuie să fim foarte atenți, să căutăm mai multe informații noi înșine privind trucurile incredibile demonstrate. Le putem crede doar când provin din surse verificabile și de la profesioniști credibili sau dacă amatorul din videoclip menționează surse serioase care chiar există. Și nu în ultimul rând, un alt semn al știrilor false este potrivirea acestora cu așteptările noastre. Când ceva este izbitor de similar cu ceea ce ne-am așteptat de la cineva sau de la ceva. De exemplu, în știrea din partea dreaptă, romii ucrainieni au furat un tank rusesc, susține aceasta. În mintea multora trăiește stereotipul romilor ca popor viclean, despre care își pot imagina foarte ușor că fură un tank rusesc în Ucraina. Și în partea dreaptă, ni-l putem imagina pe superbogatul și extravagantul Elon Musk, hotărând să petreacă Halloween-ul în castelul contelui Dracula. Știrea se potrivește cu imaginea formată despre subiecția acestora. Bineînțeles, ambele erau știri false. Când auzim știri similare, este indicat să fim imediat bănuitori. Dacă ceva se potrivește cu propriile noastre așteptări despre cineva sau ceva, trebuie să fim deosebit de atenți și să verificăm știrile din alte surse de încredere. După ce ne-am familiarizat cu semnele pe baza cărora putem identifica știrile false, să vedem ce urmăresc acestea. Care este scopul știrilor false, al zvonurilor și al înșelătoriilor? Motive financiare. Sunt colectate like-uri sau followers. Cu cât mai mulți oameni dau click pe un anumit link, cu atât sunt mai mari veniturile din publicitate. Câștig politic. Știri false create pentru a discredita etnicități, religii, adversari politici. Phishing. Furtul parolelor, furtul datelor cardului bancar și apoi retragerea banilor de pe acesta. Atunci când nu există un motiv financiar sau politic concret, poate fi vorba de motive psihologice,
pur și simplu de plăcerea mentală cauzată de faptul că o postare primește o mulțime de distribuiri, chiar dacă este vorba de știri false sau zvonuri. Identificarea știrilor false aparent inofensive este importantă de asemenea deoarece acestea reprezintă punctul de acces pentru înșelătorii mai grave mai târziu. Câteva sfaturi practice. Nu se poate decide dacă este vorba de o știre falsă sau de o înșelătorie pe baza unui singur semn. Dar, dacă există mai multe semne în același timp, este aproape sigur că este vorba de știri false sau de înșelătorii. Din păcate, nu există o rețetă sigură, 100%, pe baza căreia putem identifica știrile false. Trebuie să fim foarte perceptivi și să tratăm fiecare știre de la caz la caz. Este important să gândim rațional și să apelăm la gândirea rezonabilă în locul emoțiilor. Cel mai important este să avem o doză sănătoasă de scepticism și să ne informăm întotdeauna din mai multe surse. Câteva pagini web de știri care sunt mai de încredere din România: ziare.com, protvnews.ro, libertatea.ro, mediafax.ro, ziarufinanciar.ro. Dar chiar și pe acestea pot apărea cazuri de manipulare și de inducere în eroare, ceea ce este un motiv suplimentar pentru a ne informa mereu din mai multe surse. Vă mulțumesc pentru atenție!